Salut, eu sunt Paul Mateș și aici pe canal încercăm să aflăm tot adevărul despre droguri. O nouă mărturie, Georgiana, premianta clasei pe care contextul drogurilor o transformă într-o persoană, ai zice, irecuperabilă. Dar hai să o cunoaștem pe Georgiana. Bună, Georgiana! Bună! Care e povestea ta? Eu am început să consum droguri la vârsta de 17 ani, o vârstă la care eram încă vulnerabilă, fiind adolescentă, o vârstă la care căutam foarte mult validarea și afecțiunea și acceptarea în cercurile mele de prieteni. Și așa s-a întâmplat că, fiind într-un cerc de prieteni în care se consumau droguri, am ajuns să fumez primul meu joint cu marihuana. Dar, uitându-mă un pic în spatele poveștii, uitându-mă un pic în copilărie, la cum a început totul, aș putea spune că absolut nimic nu ar fi anticipat faptul că la vârsta de 17 ani eu voi începe să mă droghez. Eram un copil silitor, un copil premiant la școală, un copil olimpic, un copil care avea perspective pentru viitor. Îmi doream foarte mult să am o carieră, să am o profesie, să fac ceva în viață și luptam din greu pentru asta. În schimb, din nefericire, situația de la mine din familie nu m-a ajutat foarte mult, pentru că în familia mea am văzut violență, am văzut certuri, am văzut cum tatăl meu, din păcate, abuza foarte mult alcoolul și pe fondul consumului de alcool se certa cu mama mea, o bătea în fața mea și a fratelui meu și, din păcate, atât mie cât și fratelui meu ne-a lipsit foarte mult afecțiunea părinților, ne-a lipsit un context plin de dragoste și în cele din urmă am ajuns să căutăm asta în cercurile noastre de prieteni. La vârsta de 13 ani am fumat prima dată țigări normale, iar ulterior am început să consum și foarte mult alcool, să merg în cluburi. Mi-aduc aminte că la 15 ani deja, eu în fiecare weekend eram într-un club de noapte din București, unde beam până dimineața, unde consideram eu că mă distrez. Ulterior, când am mai crescut, am început să merg la petreceri private și, așa cum spuneam la început, la o astfel de petrecere, am fumat și primul joint cu marihuana. Menționam dorința de validare din partea prietenilor pentru că eu cred că, cel puțin în dreptul meu, dar din majoritatea poveștilor pe care le cunosc, unul dintre factorii principali care pot influența debutul în consum este presiunea anturajului. Mi-aduc aminte că noaptea în care am fumat primul joint, băieții respectivi, care erau consumatori și care se drogaseră în fața noastră, au început să ne instige și pe mine și pe fratele meu să consumăm, spunându-ne că o să fie doar un joint, o să ne distrăm, o să ne detașăm, o să fie complet altceva față de ce am trăit vreodată. Și realitatea e că așa a fost. În primă fază m-am simțit bine, m-am simțit relaxată, am râs fără să am un motiv neapărat, deci pur și simplu credeam că e un mod de viață pe care mi-l doresc, e ceva super inedit, super cool și că asta îmi doresc să fac până la sfârșitul vieții. Nu vedeam nimic periculos în a mă droga și, din păcate, am continuat așa pentru 3 ani. 3 ani în care am consumat ocazional marihuana, hașiș, pastile cu efect halucinogen, am ajuns să fac o grămadă de combinații de benzodiazepine cu alcool. Pur și simplu, când mergeam la o petrecere sau în cercuri de prieteni în care se consuma, eram întotdeauna deschisă să spun da. Unii dintre noi avem preconcepția, falsă de altfel, că oamenii care ajung devastați de droguri sunt doar golanii, proștii, cei care excelează la școală, de fapt au puterea și determinarea necesară ca să păstreze drogurile doar în zona de consum ocazional și că pot controla acest consum în mod responsabil. Pe parcursul mărturiei o să ajungem să înțelegem un principiu plin de adevăr și anume că nimeni nu scapă de riscul dependenței. Ce mesaj ai pentru cei curioși care n-au încercat, dar îi mănâncă această curiozitate să vadă cum e? Ținând cont de vremurile în care trăim și de cât de accesibile sunt drogurile, cred că e inevitabil pentru adolescenți și tineri să nu aibă o curiozitate în privința asta, așa cum am avut și eu. Însă ce le-aș spune e că nu cred că este cazul să alimenteze această curiozitate. Pentru că în momentul în care decizi să consumi prima dată, tu faci un pariu cu viața ta.
Am auzit de foarte multe ori, la fel spuneam și eu înainte de a consuma prima dată, eu o să mențin controlul, nu o să am o problemă, nu o să ajung niciodată dependentă. Însă ce s-a întâmplat a fost faptul că la început am trăit iluzia asta, am trăit gândindu-mă că întotdeauna voi experimenta doar plăcerea pe care mi-o ofereau drogurile, însă ce n-am știut atunci era că în foarte scurt timp vor apărea consecințele. Motiv pentru care eu cred că pariezi chiar cu viața ta în momentul în care iei decizia de a încerca măcar o dată. De asta cred că ar fi preferabil pentru tineri și pentru adolescenți să-și canalizeze și să-și orienteze curiozitățile în lucruri care îi pot ajuta să-și descopere potențialul, să descopere ce calități au și, de ce nu, cum pot avea un impact pozitiv în generația lor. Câteodată ne bazăm atât de mult pe înțelepciunea noastră și nu ținem cont de sfaturile altora și mai ales a celor pățiți. Toți foștii dependenți ne îndeamnă că mai bine nu ar fi încercat niciodată să vadă cum e. Și uite un alt principiu. Cel mai bine este să spui nu curiozității primului joint. Din păcate pentru mine, părinții mei nu și-au dat seama că ceva se întâmplă, nu au observat că eu mă droghez, la școală nu și-au dat nici acolo seama. Rezultatele mele la școală nu au scăzut foarte tare, doar în clasa 12-a, mai ales că atunci eram și într-o relație cu un băiat, au început așa să apară primele semne. Deja nu mai eram la fel de focusată ca înainte, îmi dorisem foarte mult să merg la o facultate, însă nu am putut nu m-am putut concentra suficient la BAC, am luat o notă destul de mică și în cele din urmă am ajuns să mă înscriu la un colegiu sanitar. Însă eu credeam că problemele mele cu consumul de droguri s-au sfârșit în acel moment, dar din păcate nu a fost așa, pentru că deja fiind în anul întâi la colegiul sanitar am intrat într-o altă relație cu un băiat care fusese consumator de heroină și care a reluat consumul la câteva luni de când noi eram împreună. Evident că foarte rapid am început și eu să fumez heroină împreună cu el și apoi în doar câteva luni să mă și injectez cu heroină. La fel, fratele meu a intrat și el în cercul nostru, a început și el să consume heroină și de aici, din păcate, a urmat dezastrul. Acela a fost și momentul în care părinții mei au aflat că noi ne drogam, dar deja era prea târziu și au dat seama atât prin faptul că au auzit zvonurile de la noi de la blog, de la vecinii care vedeau că se întâmplă ceva cu noi, dar și din cauza semnelor pe care le aveam pe mână. Cum crezi că poți depăși presiunea grupului? Nimeni nu-și dorește să devină antipaticul grupului, nimeni nu-și dorește să fie exclus dintr-un grup. În același timp, cred că este foarte important că atunci când iei decizia de a spune nu, eu nu vreau să consum împreună cu voi, eu o să mă retrag de aici, pentru că asta e clar ceea ce trebuie să facă cineva care se află într-un grup în care se consumă, persoana respectivă să-și aducă aminte că acesta este un act de curaj și nu de slăbiciune. Și eu vă zic că a fost dependent de droguri, care am trecut prin N momente în care au fost persoane din anturajul nostru pe care le-am expus la consum, cărora am vrut să le dăm să consume și au spus nu. Vă zic că mi-a crescut respectul față de persoanele respective și într-un fel am avut și un soi de invidie față de persoanele respective, pentru că ele au luat o decizie înțeleaptă, o decizie care să nu le ducă, așa cum mă duseseră pe mine drogurile, la a fi dependent, la a fi înlănțuită de droguri, la nu mai avea o viață liberă, o viață în care să mă bucur de micile bucurii de zi cu zi și tot ceea ce făceam era să mă gândesc de unde să mai fac rost de bani, ce să mai fur, ce să mai tâlhăresc, să-mi distrug familia, să-mi distrug relațiile și să pierd totul. Deci eu cred că cine are puterea să spună nu este un om incredibil de curajos și pe care eu îl felicit din toată inima. Da, unii trebuie să treacă peste presiunea grupului, oarecum se simt forțați de împrejurări să încerce, însă alții se confruntă cu atracția grupului. Indiferent de situație, drumul anturajului duce în același loc. Ok, hai să vedem unde a ajuns pentru Georgiana deschiderea acestei uși
și ce a însemnat pentru ea hrănirea acestei curiozități. Însă nu au mai putut face nimic. Am încercat în primă fază să-i păcălim, să-i mințim că situația nu e atât de gravă precum pare. Ei au preferat să se mintă pe sine și să ne creadă pe noi că o să renunțăm și că o să revenim la copiii și acum deja tinerii buni și cu perspective de viitor, care credeau că suntem, însă din nefericire au apărut din ce în ce mai multe consecințe. De la punctul în care mi-am amanetat primul inel de aur pe care îl primise în cadou de la mama mea la vârsta de 18 ani, până la momente în care am ajuns efectiv să o tâlhăresc pe mama mea, să-i fur banii din geantă, să-i smulg ceasul de la mână, să o urmăresc noaptea cum dormea și să iau cardul și să merg să scot banii și să mă duc să mă droghez. Am ajuns la puncte în care să fur din magazine, să am dosare penale. Mi-aduc aminte că în ultimii ani de consum, pentru că eu m-am drogat 5 ani cu marihuana, ajunsesem aproape în pragul de a-mi pierde mințile. Nu mai recunoșteam părinții după ce mă drogam, aveam episoade psihotice foarte puternice, de multe ori m-am internat la spital la dezintoxicare, însă de fiecare dată când mă externam, mă drogam din nou. Internându-mă în spital, trăiam acolo o adevărată dramă, pentru că mă pastilau foarte tare ca să trec peste simptomele de sevraj și eram aproape ca o legumă. De multe ori mă trezeam cu bale la gură, urinam pe mine, deci efectiv mă dezumanizasem în ultimul hal. În cele din urmă, părinții mei disperați fiind și nemai știind ce să facă, ne-au dat afară din casă, atât pe mine cât și pe fratele meu, și deși decizia lor a fost una dură, eu cred că a fost cea care ne-a salvat viața, pentru că ajungând să locuim pe străzi, să dormim prin scări de bloc, pe cartoane, să nu mai avem absolut nimic, a fost așa un punct de zdrobire în viața noastră, aș putea spune, o zdrobire care în cele din urmă ne-a dus la o decizie. Mi-aduc aminte că fratele meu s-a internat la spital la Obregea în anul 2007, an în care l-a cunoscut pe Cătălin Baciu, care împreună cu Oltița Baciu sunt fondatorii organizației Teen Challenge din România și care deschiseseră primul centru pentru recuperarea băieților cu probleme de dependență. Fratele meu a luat decizia de a schimba viața, a intrat în programul terapeutic de la Teen Challenge, care durează 11 luni și jumătate, și îi mulțumesc lui Dumnezeu că el a devenit pentru mine un model că se poate, o mărturie, o încurajare. A fost cel care m-a susținut și pe mine să fac ceva. Și împreună cu Cătălin și Oltița Baciu, pentru că atunci nu era un centru de fete aici în București și nici în România, dar au găsit o soluție pentru mine. Soluția fiind la centrul Mână Deschisă din Câmpina, în programul cărora am intrat în anul 2009. Astfel încât anul acesta se împlinesc 15 ani de când am o viață nouă, de când cu ajutorul oamenilor minunați de la Mână Deschisă, de la Teen Challenge și al familiei mele, dar în primul rând al lui Dumnezeu, am reușit nu doar să depășesc perioada de dependență de droguri, dar să-mi schimb complet viața, să-mi schimb principiile, să-mi schimb valorile și cel mai important pentru mine, să-mi descoper sensul pentru care am fost creată și să am un scop. Și știu acum că scopul meu a început să se împlinească din anul 2015, de când Teen Challenge România a deschis primul centru de fete cu numele House of Joy, unde am marea bucurie, onoare și împlinire sufletească să fiu parte din echipa de acolo, să fiu acum chiar director de centru, dar cel mai important este că am oportunitatea să redau speranța, să le ajut pe fetele care trec prin aceeași durere prin care eu am trecut, să-și recapete demnitatea, să-și recapete stima de sine și să le ajut să-și descopere potențialul și să le îndrum atât cât pot eu spre un viitor absolut incredibil pe care știu că fiecare dintre ele îl are. De asemenea, foarte important, în urmă cu 8 ani, din dorința de a crește, de a mă dezvolta și pentru că întotdeauna, cum am spus, încă din copilărie am avut pasiune spre a învăța, am decis să-mi reiau studiile, de fapt să continui să studiez. M-am înscris la o nouă facultate, între timp am terminat și un program de master în asistență socială, iar acum sunt în anul 2 la un program de doctorat, unde studiez relația dintre credință și recuperarea persoanelor dependente de droguri, bazându-mă pe modelul Teen Challenge. Iar dorința
pentru care fac asta este aceea de a, în primul rând, de a arăta impactul credinței în recuperare și în același timp ca perspectivă de viitor pentru a forma alți tineri, studenți, profesori care doresc să cunoască mai mult despre dependență și doresc să se implice. De-a lungul vieții tale ai avut de face cu mii de consumatori. Fiecare are povestea lui diferită. Dar ce se repetă în viața fiecărui consumator? Într-adevăr, deși poveștile de consum sunt diferite, în același timp au foarte multe similitudini și câteva dintre cele pe care le-am observat cel mai des sunt faptul că în viața fiecărui consumator, băiat sau femeie, întotdeauna există o traumă, ori în copilărie, ori în adolescență. Niciunul dintre ei nu a avut o viață perfectă și acum traumă nu trebuie neapărat să fie abuz sexual sau emoțional sau fizic. Pur și simplu traumă. Uneori să stai singur, singurătatea poate fi o traumă, să ai părinți care îți oferă totul din punct de vedere financiar, dar care nu sunt prezenți lângă tine, nu te ascultă, nu îți oferă o afecțiune și asta poate deveni o traumă. De asemenea, am observat faptul că toți consumatorii cu care am interacționat sunt persoane cu un nivel ridicat de creativitate, persoane care doresc la nivel profund să-și descopere sensul, numai că și caută împlinirea, numai că ei ajung să caute împlinirea în lucruri nefolositoare și care în cele din urmă îi distrug. Pot fi relații, droguri, alcool și așa mai departe. La fel, un factor extrem de des întâlnit, care conduce la consum, pe lângă curiozitate, teribilism, am observat că este presiunea anturajului. Majoritatea ajung în cercuri de prieteni, de colegi de școală, în care se consumă și în cele din urmă iau și ei decizia de a consuma. Și de asemenea, am observat în viața majorității, aș putea spune, o relație disfuncțională cu tatăl. Ceva se întâmplă în relația cu tatăl care este, la urmă, autoritatea în familie, în special în viața fetelor, tatăl dă identitatea până la urmă și acolo ceva se întâmplă. Fie se rupe relația, fie și lucrul acesta îi afectează foarte tare. Poți fi cool și totuși să nu te droghezi? Acum că analizez viețile tuturor celor pe care îi cunosc și care s-au drogat, comparativ cu a celor care nu s-au drogat, eu cred că ești mult mai cool dacă reușești să trăiești o viață în care, deși tentația drogului e practic la fiecare pas, că ești la școală, că ești în club, că ești pe stradă, că ești la o petrecere, tu totuși să reușești să spui nu. Pentru că, in the end, ce înseamnă să fii cool? Din punctul meu de vedere, să fii cool înseamnă să fii diferit, să știi care este identitatea ta, să știi cine ești, să ai valori, să ai principii, să ai coloană vertebrală. Asta cred eu acum că înseamnă să fii cool. Și în momentul în care tu reușești să spui nu, chiar dacă presiunea este atât de mare, dai o dovadă incredibilă de a fi un om pe care eu cred că în sinea lor toți ceilalți l-ar urma, cei care cred că sunt cool. Abonează-te la canalul nostru, răsfoiește tot canalul, intră pe www.fărăbariere.ro. Credem că o să-ți placă materialele pe care le-am pus acolo și haideți împreună să aflăm și să discutăm tot adevărul despre droguri.